Împreună pentru FIT. Am alături de mine pe Alexandra Pintea, specialist PR, comunicare și organizare festival. Cum a luat naștere Festivalul Internațional de Teatru Transilvania? Să știi că Elena Ivanca, draga noastră Elena Ivanca, alături de Cristiana Vrau, mi-au propus, în apropierea evenimentului, acum vreo 3 luni, să fac parte din această echipă. Și știu că totul a pornit dintr-un vis al Elenei și acest vis al Elenei, iată că a luat naștere și iată că se întâmplă. Și interviul nostru chiar în ultima zi are loc și mă bucur tare, tare mult că am contribuit puțin la materializarea unui vis pe care, din discuția pe care l-am avut cu Elena, îl are de foarte mult timp și și-a dorit de mult să aducă în Cluj-Napoca un eveniment pentru clujeni și nu numai. Și mă bucur să fiu parte din această echipă. Este necesar un astfel de festival? Din punctul meu de vedere este necesar, mai ales în Cluj, este necesar și faptul că, iată, au trecut 3 zile de festival și oamenii au venit, au participat cu atâta entuziasm la evenimente, ne-am bucurat de aprecierile tuturor celor care ne-au călcat pragul la toate evenimentele. Eu cred că este o confirmare că acest eveniment este necesar și nu doar necesar, va fi și așteptat de publicul clujean anul viitor și să sperăm noi la cât mai multe ediții de acum înainte. Să dea Dumnezeu! Ce aduce nou FIT în area evenimentelor clujene? În primul rând, cred că sufletul actriței Elena Ivanca, pentru că programul este făcut după sufletul ei și după... Cred că fiecare invitat și fiecare eveniment descrie o părticică din ceea ce iubește. Și cred că publicul simte la fel, pentru că s-a bucurat și publicul s-a bucurat alături de noi de tot ceea ce propune festivalul. Și aduce totodată și invitați internaționali, critici din lumea teatrului, din România, care, spre surprinderea noastră, s-au bucurat de mare apreciere din partea celor care au fost alături la conferințele acestea, pe care le-am organizat în 2 zile de festival. Și în această seară, în ultima seară, o să ne bucurăm de o interpretare unică în stil flamenco a piesei de teatru Hamlet. Așa că o să vedem ce o să iasă în această seară. Cu siguranță ceva spectaculos pentru publicul clujan și sunt convinsă că sala este arhiplină și nu se mai găsesc bilete de mult. Suntem sold out și asta nu poate decât să ne bucure. Așa cum spuneam, o viziune nouă, reinterpretată a unei piese de teatru în stil flamenco. Un astfel de festival, eu cred că merită o astfel de încheiere, ca să zic așa. Așa este, cu siguranță. Este teatrul generator de emoție, model pentru generațiile viitoare? Este cu siguranță. Și asta și-a și propus ediția aceasta, să aducă emoție, foarte multă emoție, suflet, să aducă comunitatea împreună, să ne aducă pe toți alături și să trăim împreună emoții diferite, unele dramatice, unele de bucurie, unele curiozitate foarte multă, de autocunoaștere. Și iată că am reușit și reușim să trecem toți printr-un carusel al emoțiilor. În cele 4 zile cu toții am trecut prin multe emoții. Și de fapt asta înseamnă teatru. Emoție. Și ne-a adus împreună. Ideea de comunitate mi se pare atât de importantă când e vorba de un festival și ușile larg deschise pentru toată lumea, pentru tineri. S-au bucurat de 2 concerte, Vlad Corp și prietenii Luna Amară, pentru cunoscători conferințele. În primul rând, minunat, a fost minunat. Și am avut invitați din România, avem și invitați internaționali. Iată că încercăm din Chișinău am avut și iată cum un festival la o primă ediție se bucură de multiculturalitate, de invitați internaționali, de invitați de renume din România. Și asta nu poate decât să ne confirmă faptul că era nevoie de întrebarea ta anterioară de un astfel de festival și ne dă idei și pentru edițiile viitoare, pentru că, iată, schimbul de idei pe care l-am avut cu publicul de-a lungul celor 4 zile
a fost foarte inspirațional pentru ceea ce urmează să planificăm în ediția de anul viitor. Cum a fost să lucrezi cu Elena Ivanca? O bucurie, o bucurie. Să o descoper cu ocazia întâlnirilor săptămânale pe care le-am avut și nu numai, telefonic, de atâtea ori, să văd omul din spatele uneia dintre cele mai cunoscute artiste de teatru din România. A fost extraordinar și pe mine ca femeie m-a inspirat foarte mult feminitatea pe care o are și siguranța și totodată eleganța. Întotdeauna a știut ce să spună, cum să spună, astfel încât să înțelegem ce perspectiva pe care o are și totodată să ne facă să credem în ea și să înțelegem dincolo de cuvintele ei ceea ce își dorește de la noi. E foarte important să știi când ești într-o echipă restrânsă, pentru că nu suntem atât de numeroși acum la prima ediție, dar fiecare a crezut în visul ei și ne-a făcut să înțelegem foarte clar ce își dorește și dincolo de toate a spus că noi, oamenii care am fost împreună de când această idee a ajuns să fie un proiect și un festival, iată, sunt de fapt, au fost, din punctul meu de vedere, a fost cel mai mare câștig că am ajuns să o cunosc pe Elena și alături de membrii echipei. De aici încolo totul a fost doar mai bine și mai bine. Ce frumos! Un mesaj final și un gând de suflet, atât pentru Festivalul Internațional de Teatru, cât și pentru Elena Ivanca. La cât mai multe ediții frumoase, complexe, complete, de care să se bucure cât mai mulți clujeni, dar nu numai. Ne dorim să devină un festival de referință atât la nivel național, cât și, de ce nu, internațional, pentru că, iată, sunt atâtea exemple în care festivalurile au căpătat amploare de la ediție la ediție. Și doresc Elenei să reușească să gândească ediții după sufletul ei și invitați după sufletul ei, în continuare. Mulțumesc foarte mult, Alexandra! Mulțumesc pentru acest interviu și vizionare plăcută și succes în activitate, că încă mai e o zi de organizatorice în care trebuie să vă implicați. Mulțumim pentru că voi ați creat împreună cu Elena Ivanca acest festival și mi se pare incredibil cu câtă forță ați reușit să gestionați toate situațiile în aceste zile. Sunteți absolut minunați și Clujul și noi vă mulțumim, spectatorii, eu mă consider și un bun spectator. Mulțumesc foarte mult pentru această oportunitate pe care ați creat-o cu acest festival. Și dacă îmi permiți ceva, Simina? Da? Acest festival n-ar fi avut loc dacă nu ați fi crezut în noi, voi, cei care ați ales să fiți partenerii noștri încă de la prima ediție. Și pentru că ne aflăm aici, de ce nu să vă mulțumim vouă celor de la Alespas și Stat, pentru că ne-ați pus la dispoziție o astfel de activare în care am văzut că publicul s-a bucurat foarte mult să pășească aici și să descopere universul vostru. Și eu mulțumesc. Mulțumesc pentru că sunt alături și mulțumesc pentru că suntem împreună pentru FIT. Mulțumim!